Bună, Tania, mulțumesc că ai venit astăzi aici. Mulțumesc pentru invitație. Tu ești psihoterapeut, lucrezi cu adolescenți și adulți, ai și un masterat în neuroștiințe. Cred că pari candidatul perfect care să vorbească despre cum ne impactează tehnologia, în general, pe noi oamenii. O parte din noi avem și copii, deci cum impactează și copiii, adolescenții. Și când zic tehnologia, m-aș uita la două piloane. Unul ar fi rețelele de social media, care sunt cu noi de ceva timp. Nici nu mai știu dacă te gândești când a fost înființat Facebook. Au trecut niște ani. Facebook nu e tocmai companie tânără. Deci social media este ceva ce ne putem uita la ea și putem să vedem niște efecte. Și al doilea aspect ar fi cel legat de inteligența artificială, care e mai nouă, dar deja o simțim cu toții și pune amprenta cumva. Și atunci m-aș uita să intrăm așa în profunzime în subiectele astea două. Da. Fiind, bineînțeles, pe social media și când vorbim despre Facebook, avem niște studii care sunt deja publicate și sunt destul de solide, pentru că n-aș vrea să vorbim doar așa într-un populism, ci să venim să criticăm, să vedem toate informațiile acestea, pentru că exact ce face social media este că noi avem acces la informații, informațiile de multe ori sunt nefiltrate, se prezintă foarte multe cercetări, dar noi nu știm care sunt lacunele acelor cercetări, ca și cum, gata, este o cercetare, înseamnă că noi trebuie să o credem și gata, este ca un adevăr absolut. Dar de multe ori am impresia că se extrag niște pasaje din anumite cercetări care sunt mult mai exhaustive și pasajul ăla este interpretat într-un mod care practic nu face sens pentru scopul sau pentru ce vrea cercetarea respectivă să ne arate. De multe ori, chiar și atunci când ne uităm la cercetare, e foarte important să păstrăm acest spirit critic. De ce? Pentru că orice cercetare are o rată de eroare și o să vorbim, apropo de cercetările, de exemplu, cum influențează sau a influențat social media adolescenții. Apropo de adolescenți, că tot am zis că intrăm în subiectul ăsta. În 2025-2026, 97 sunt date care spun că aproape 97% din adolescenți folosesc social media. Asta am găsit în niște studiile, cred că pot diferi. Eu m-am uitat la o serie de studii. Media în care ei stau pe social media este de 5 ore pe zi, până la 5 ore pe zi. Ceea ce mie mi se pare, sincer, incredibil de mult. Da? 5 ore pe zi în medie este pentru foarte ei. mult. Alte studii spun că cei care petrec peste pragul de 3 ore pe zi au șanse duble să aibă probleme de, hai să le spunem, sănătate mentală sau să aibă niște efecte negative cu siguranță destul de serioase. Și atunci te face să te gândești. Noi am dat copiilor o tehnologie pe care, foarte puternică de altfel, pe care nici noi adulții nu o înțelegem foarte bine. Adică impactul social media, și în social media se regăsește mult algoritm AI, da? Nici noi nu o înțelegem. Dar le-am dat-o lor. Nu e o jucărie. E ceva foarte serios. Și sunt niște cifre îngrijorătoare. Întrebarea ar fi: ce facem? Da? Punem niște limite? Putem pune limite? Cum ne uităm la setup-ul ăsta? Mă bucur că am început cu adolescenții și cu copiii, pentru că limitele adolescenților trebuie spuse cu maestrie, aș spune, pentru că ei deja sunt mari și dacă nu i-am obișnuit cu limite, este dificil să mai punem niște limite. Sunt într-adevăr diverse studii care unele spun că da, are impact social media în special asupra fetelor, cum de altfel asupra băieților gaming-ul, zona de gaming. Și mai este încă un studiu important care este citat de foarte multe ori atunci când vrem să punem în contradicție, pentru că de multe ori cel mai bine este să fiecare să-și tragă concluzia proprie.
Și anume primul studiu, și ca să nu greșesc o să-l și citez, făcut de cei realizat la Oxford de Orben, a măsurat în 2019 impactul social media, nu, a formulat așa, impactul ecranelor asupra adolescenților. Și cumva au dedus că nu este foarte mare problemă, că cumva afectează 0,4% niște tendințe spre depresie, că nu este semnificativ. Ceea ce, de asta spuneam despre studii, pentru că ei ce au făcut? Au folosit ca și metodologie, ecrane, televizor, tot. Nu s-au uitat exact în social media. Google, da, s-au dus către internet și televizor în general. Da. E ca și cum, dacă, nu știu, aș face o comparație, vrei să vezi impactul a cât de multe lichide consumi asupra sănătății tale psihice, da? Și zici lichide însemnând apă, însemnând alcool, însemnând cafea și multe alte lucruri. Da. E foarte important când ne uităm la o cercetare să vedem exact metodologia. Ce s-a folosit de fapt acolo? Pentru că mult mai cei din cred că, dacă nu greșesc, englezii în 2019 și apoi în 2022 au venit și au stratificat exact, s-au dus către Instagram. De ce către Instagram? Pentru că acolo zona asta de aparențe este cea mai clară. Când spui ecrane, sincer, eu am o dificultate în a înțelege de ce să nu iei telefonul mobil. Iar când spui telefon mobil, pentru adolescenți, social media e cheia. Adică, dacă ești adolescent, nu cred că stai să deschizi Word pe telefonul mobil sau, sigur, jocuri și social media. Da. Aia e principala atracție. Sau Google să cauți. Sau mai cauți, da. Poți să înveți ceva. Sau să înveți ceva, da. Dar când știi că sunt în medie 5 ore pe zi, și astea sunt studii făcute pe țările vestice, da, Statele Unite și Europa, media asta spune foarte multe lucruri despre ce fac ei de fapt sau ce caută. E foarte atractiv să stai pe social media, dar asta se duce pentru ei, dar asta se duce ulterior în niște probleme, nu-i așa? Pentru că vorbeam despre cei care stau mult pe social media și au niște 42%, dacă nu mă înșel, este o cercetare care spune că 42% din adolescenții care stau pe social media au venit și au reclamat, au ajuns în niște situații de probleme clinice, de depresie, anxietate și stima de sine. Da. Când zicem că sunt situații și simptome clinice, deja nu mai e o joacă. Da? Iar 42% e o cifră care se apropie de jumătate din ei. Pe mine mă mai roade ceva, că practic tu ai 42% cei care au reclamat simptomele respective, dar sunt o grămadă de alții care sunt convins că n-au ajuns să le spună. Da? Te confrunți cu simptomele astea, suferi în tăcere, nu vorbești cu nimeni și nimeni nu știe. Și de aici până la probleme, hai să spunem, fatale, nu sunt foarte mulți pași. Adică... Da. Într-adevăr, sunt și chiar o să le citez în Acta Psychologica în 2022 s-a publicat și un studiu foarte important, o cercetare bună despre specific pe fete, mai ales pe fete, în care s-a observat impactul social media asupra stimei de sine, asupra percepției corporale, pentru că fetele au tendința să se compare. Atenție, să se compare, da, pentru că este acea identificare care se produce prin cum arăt. Să se compare cu ceva ce este ideal, cu filtru, publicat, da, că e într-un anumit scop, bineînțeles, inclusiv de marketing, și atunci când adolescentul se caută pe sine, își dă seama că eu nu sunt așa și apare această lipsă de
contact, de cunoaștere practic de sine, eu nu pot să fiu așa. Sau o frustrare legată de felul în care eu arăt. N-am cum să arăt constant ca cineva care își pune un filtru și se pozează într-un fel anume. Și cred că nu înțeleg. Eu nu cred că înțeleg că de fapt 99% nu e realitatea. Pentru nu? că noi nu înțelegem. Adolescența, ca și etapă de dezvoltare, noi ne oglindim foarte mult în ceilalți. Noi învățăm despre noi prin relațiile pe care le avem cu ceilalți. Adică, dacă sunt percepută ca fiind o persoană de încredere, înseamnă că sunt de încredere. Eu nu știu cine sunt încă. Și mai ales la fete, este foarte important ca construcția aceasta a identității să se întâmple și prin fricțiuni relaționare reale. Adică nu-mi place de tine când ești așa, îmi place de tine când uite, mi-a zis așa, e adevărat, nu e adevărat. Vin și spun că nu este adevărat, dar poate este adevărat. Uite cum sunt văzută, uite cum te văd eu. Zona asta a oglindirilor este foarte importantă. Ceea ce îți spun eu acum înseamnă maturizare sănătoasă. Ce se întâmplă pe social media? Este cu totul diferit. Acolo avem niște like-uri, un paravan și nu există o conectare reală în care cineva mă vede și spune cum mă percepe. Ce există cumva felul în care eu sunt se măsoară în like-uri. Și atât. Dar nu în conectare reală. Da. Și practic sunt și studii care spun cât de singuri se simt adolescenții. De ce? Pentru că, de fapt, nimeni nu mă vede real cum sunt. Eu sunt percepută sau nu într-un fel anume, poate pun acele filtre sau nu le pun și în funcție de asta eu îmi construiesc o identitate, dar este ceva foarte fake acolo, nu este o relaționare autentică. Adică ai o identitate într-o lume în care totul este pe bază de filtre, comparație cu alții care nici ei nu sunt, tot așa, sunt pe bază de filtre și o validare, o nevoie de validare permanentă, non-stop. Cu alte cuvinte, ok, mi-aduc aminte cum era școala mai de mult, da? Poate că erau colegi cu care te înțelegeai, colegi cu care nu te înțelegeai, poate că era și bullying, era, să fim serioși, bullying-ul nu s-a născut odată cu denumirea, deci era de mult timp, dar când tu plecai de la școală, ajungeai acasă, cumva se termina, adică știi, se termina interacțiunea aia, poate negativă, poate pozitivă, depinde. Tu acasă intrai într-un alt mediu în care, sigur, era fiecare familie cu mediul ei. Astăzi, validarea asta, nevoia asta de a fi comparat, de a fi mai bun, frustrarea că nu ești, e 24 de ore din 24. Adică tu nu ai niciun buton de stop, nu există. Nici nu știu dacă ai putea să apeși, fiind adolescent, pe butonul ăla de stop. Într-un punct poți să apeși, fiind ajutat, bineînțeles, de familie. Mi se pare că e important părinții să fie acolo, nu apropo de limite, că spuneai de limite, să nu vină să interzică, ci să question. Oare așa o fi? Oare n-ai primit poate niște like-uri, dar oare contează? Ca oare nu să vină părintele și să spună nu contează asta, că mie îmi place de tine așa cum ești. Bineînțeles că ești mama mea sau tatăl meu, bineînțeles că o să-ți placă așa cum ești. Dar nu este despre asta, ci de a pune întrebarea în care presiunea aceea să mai scadă. Știi? Uite, așa ai fost percepută. Dar o să fie și alte ocazii, poate. Dar discuțiile astea n-ar trebui făcute, că ai spus ceva la început, că discuțiile astea ar trebui să se întâmple cât mai devreme, că dacă, de exemplu, adolescentul are 17, nici nu mai știu, 18, deja e, 18 ani, 16, 17, 18 ani, cred eu că e mult mai greu să schimbi percepțiile astea. Nu, relația de atașament începe în copilărie și dacă începem să ne uităm, apropo de telefoane și de Australia, UK, care au interzis social media la copii
parcă sub 16 ani și sub 12 ani, dacă nu greșesc. Noi, generația noastră, a venit cu telefonul ca și amuzament, sursă de amuzament. Noi n-am știut care-i treaba cu telefonul și cât de rău poate să facă telefonul unui copil. Și aici răul acesta nu o să meargă într-un rău absolut. Copilul are nevoie, ei sunt deja cumva programați, sunt foarte buni la tehnologie. El are nevoie să se adapteze într-o lume în care tehnologia se actualizează extraordinar de repede, de la săptămână la săptămână, lucrurile progresează enorm. Aici aș adăuga un lucru, relația de atașament și ce se întâmplă cu copilul când el este în distres acut. Dacă el într-un distres acut alege telefonul sau părintele îi dă telefonul ca el să se liniștească, asta e problema de fapt. Pentru că copilul, sistemul nervos al copilului are nevoie de reglaj real. Cu alte cuvinte, neocortexul adultului preia tot tantrumul acela, îl procesează și îi aduce o versiune care să fie o versiune digerabilă, pentru că el încă nu are neocortex, nu are cu ce să se regleze emoțional. Da, așa. Ori atunci când vin și zic, hai liniștește-te, ți-l dau repede, această capacitate de reglare naturală, ea nu există. Foarte iar interesant copilul, asta, cumva el, și este un studiu făcut foarte bun în care s-a observat că dacă îi dau copilului telefonul la vârsta de la 3 la 5 ani, ca să se regleze emoțional sau atunci când lui este greu, practic se produce un delay în ceea ce privește capacitatea lui de a-și conține momentele de frustrare, să zic așa, într-un jargon psihologic. Adică eu să pot să duc frustrarea aceea. Nu am bomboana aceea, nu am jucărie pe care mi-o doresc. Sau trebuie să merg cu părinții să dau niște analize și o să mă doară și o să fie acșe. Și eu o să fac acolo un show extraordinar de mare dacă nu am scris înainte de asta, din punct de vedere neurologic, momente de frustrare cu care să știu să diluiesc, să știu să le fac față până la urmă. E o întârziere în reglarea asta emoțională se produce. Da, dar e foarte, adică când spun că e grav pentru că mie mi se pare că e foarte greu de oprit valul ăsta. Mă uitam că tot vorbim de studii, o să cităm multe studii aici, că practic studiile arată gravitatea situației. 72% din adolescenți, se referă la adolescenții americani, au folosit cel puțin odată un AI companion. Da? Companion însemnând poate să însemne și ChatGPT Companion, dar poate să însemne și niște aplicații care au avatarul și cu care tu vorbești și poți să-i dai personalitate și devine prietenul tău. O treime dintre ei îl folosesc în mod frecvent pentru interacțiuni sociale, relaționare, suport emoțional și prietenie. Adică lucrurile de care vorbești tu înseamnă că sunt fix acolo. Ei se retrag atunci când sunt probleme, se retrag fix către un non-human până la urmă, către un algoritm de AI, care poate fi foarte bine pus la punct, care îți vorbește foarte frumos, este prietenul tău perfect. Da, AI-ul poate deveni prietenul perfect, este întotdeauna disponibil, are răbdare cu tine, te ascultă, nu te părăsește niciodată. Dacă tu la 2 noapte și adolescenți la 2 noapte ai o problemă și vrei să discuți, nu o să o discuți cu părinții tăi, nu o să o discuți nici cu prietenii tăi, că cine îți răspunde la telefon la 2 noapte? Hai să fim, poate, dar o discuți cu companionul ăsta de AI, da? Deci cu algoritmul ăla de AI. Și atunci, ce facem noi apropo de dezvoltare emoțională a copiilor? Că e un val uriaș. Părinții, hai să spunem că o parte, poate tot mai mare, sunt conștienți de riscurile astea, că se vorbește despre ele, poate nu suficient, dar se vorbește. Dar cum oprești? Pentru că e pe telefon, pentru că telefonul devine, cum să zic, este peste tot. Copiii de la vârste fragede l-au. Pe telefon îți instalezi aplicația și vorbești cu ea. E și utilă, dar uite și cât de periculoasă e. Ce faci? Sau ce poți să faci? Asta este partea. Mi se pare că AI-ul este extraordinar de bun atunci când poți să înveți
să te ajute să înveți, să vină să organizeze informațiile într-un fel anume, să-ți iei informațiile mai rapid, de ce nu? E ca o variantă mai avansată a lui Google, ok. Dar atunci când eu transform o relație care it is supposed to be, trebuie să fie umană, mă duc către ceva generativ, un chatbot, acolo este o foarte mare problemă. De ce? Pentru că capacitatea mea de a crea sau de a menține relații reale va fi mult redusă. Tocmai pentru că AI-ul mă validează, el nu are nevoi. El este mereu perfect. Da. Îmi place aici foarte mult și o să fac o paralelă cu Moreno și cu ceea ce se întâmplă apropo în relațiile umane reale. El a venit cu acest concept de tele. Ce este tele? Este ca o proiecție pe care cei doi o au despre fiecare, autentică, care este în permanență actualizată. Da? Da. În sensul în care am nevoie să mă simt spontan în relații și am nevoie să construiesc reziliența în relații. Ce înseamnă reziliența? Reziliența se construiește pe fricțiuni, adică se rupe, repar, se rupe, repar, se rupe, repar. Și atunci eu înțeleg niște lucruri, înțeleg cum să dau libertatea celuilalt să fie așa cum este și să-mi dau și mie libertatea până unde pot să mă duc în relație, când trebuie să mă retrag, ce înseamnă respect. Sunt niște lucruri majore. Pe care nu poți să le înveți, mie mi se pare aici subiectul cheie, prin fricțiuni. Adică nu există o cale ușoară. Da. Că pare că asta înseamnă maturizare, știi? Pare că asta e calea ușoară, să ai pe un telefon, să ai un algoritm foarte bine calibrat și care știe tot ce vrei tu și servești tot ce vrei tu, dar e calea ușoară. Dar nu te maturizează, adică are un cost. Cumva doriți no free lunch. Adică nu există. Când e prea bine să fie, când sună prea bine, nu e adevărat. Este un risc real. Noi nu ne putem adapta relațiilor reale. Pentru că mi-aduc aminte acum vreo un an jumate, doi, se vorbea în anumite cercuri despre faptul că LLM-urile pot într-adevăr să ajute în terapie. Adică poate să-ți fie un suport emoțional. Și cred că până la un punct treaba asta e validă, dar când te duci dincolo de ea, când devine singurul tău sprijin, atunci lipsește fricțiunea. Dacă ești adult, nu știu, poate facem o diferență adult versus adolescent, că adolescenții au nevoie să-și formeze reziliența asta de care vorbești tu, adultul presupunem că ar avea-o. Sau nu. Pentru că creierul este diferit, noi nu putem să anticipăm și să spunem ok, lucrurile se vor întâmpla în felul ăsta. Nu e corect. Dacă ne întoarcem la copii, ei au nevoie inclusiv în relația cu părintele să aibă aceste supărări, rupturi, reconstruiri. Nu vorbesc de niște rupturi fundamentale care traumatizează, nu, ci este foarte firesc și sănătos copilul să facă tantrumuri. El trebuie să le facă. Le face atunci când relația este bună. Asta este un semn că relația funcționează. El se simte în siguranță să facă acele așa zis mofturi sau să scoată emoțiile pe care el realmente nu poate să le controleze. Un nu la o acadea este major. El nu știe de ziua de mâine. El va face pe jos asta. Și este important părintele atunci să respecte cumva nuul acela, dar în același timp să nu-i dea repede să-i comute atenția pe altceva sau pe dopamină și să fie acolo un șat extraordinar chimic în capul lui. Nu, el trebuie să își revină, să-și dea seama că un nu mic la acadea, după care un nu la un Lego, după care un nu la, nu știu, un penar drăguț, construiesc nuurile astea, în timp construiesc el când va o reziliență extraordinară. Când va primi un nu la job, pentru el nu va fi un dezastru. Interesant asta, că atunci poate să fie, ți s-au înecat toate corăbile, ai primit un nu și tu nu știi cum să primești refuzuri, nu știi ce să faci cu ele, nu știi cum să treci peste ele. Da, pentru că
este dramatic când nu m-am antrenat. Interesant asta. E un antrenament până la urmă pentru viață, Da, nu? da. Pentru că în viața ai parte de nu-uri, e normal. Da. Și sănătos Multe să fie nu-uri, așa. da. Și, Toți am trecut prin ele, da. și trebuie să relaționezi bine cu frustrarea, cu propria ta frustrare. Să știi cum te ridici din frustrare sau cât poți să tolerezi apropo de frustrare. Vreau să vorbim un pic și despre faptul că la nivel global, uite, este un alt studiu al World Health Organization care spune că are o estimare că 1 din 6 oameni, deci aici nu mai vorbim doar despre adolescenți, despre adulți, experimentează singurătatea. Și e ironic pentru că suntem într-o lume extrem de conectată. Suntem toți foarte conectați, mai conectați decât oricând și totuși niciodată n-am fost atât de singuri, dacă stai să te gândești. Avem acces la mii de oameni, dar ne plângem și suferim din cauza faptului că nu avem conexiuni și conexiunile reale. De aici vine practic și singurătatea. Pentru că este o diferență foarte mare între conectare la oameni care mă văd și ceea ce îți spuneam eu despre acel tele care se formează între doi prieteni sau într-o conectare reală, autentică. Noi mai mult suntem văzuți, dar nu suntem văzuți într-o formă autentică a noastră, să zic. Nu există acea conectare autentică, însemnând să pun și limite, să spun și nouri, să apară zonele acelea de fricțiune despre care vorbeam mai devreme. Pentru că relația asta înseamnă. Relația nu înseamnă să arăt niște poze din vacanțe și să primesc 100 de like-uri. Da, așa e. Aia nu este relație. Da. Este... Am selectat câteva poze, arăt bine, în primul rând, înainte ca asta să se întâmple, eu voi alege doar acele secvențe care îmi plac mie, care sunt ok, apropo de noi, am crescut în ce zice lumea. Da. Ca să, dau bine în pozele alea. Exact, dau bine în poze, sunt în parametrică, să zic așa. Și atunci nu pot să mă aștept că pot să formez prietenii sau legături autentice pe bază a ceva ce din start este destul de filtrat. Eu mă duc filtrat. Nu există o conectare în care ceea ce simt, ceea ce gândesc, întrebări pe care mi le pun, cum percep eu viața. Uite, de multe ori, știi, zona asta de singurătate, pentru că lucrez cu grupuri de terapie, ea cumva se estompează de la sine în momentul în care îmi dau seama că și alții trec prin ceea ce trec și eu. Și ea se numește în jargonul psihologic normalizarea sentimentelor sau emoțiilor. Normalizarea, adică noi prin ceea ce trecem este destul de comun. Toți avem anxietăți, toți avem tot felul de gânduri, nu aceleași, dar într-o anumită categorie, cam pe acolo ne mișcăm. Exact. Adică dacă eu am o problemă și sufăr din cauza ei, atunci când văd că mai sunt încă 2, 3, 20 care sunt nu fix ca mine, dar au și aceeași problemă sau o problemă similară, pe mine mă face să mă simt mai bine. Da. Și, da, pentru că nu sunt defect. Eu mă gândesc de multe ori că eu sunt defect. Că, vai, și cerem de la noi niște lucruri atât de inumane, aș spune eu, apropo de ea. Noi cerem să lucrăm continuu, noi cerem să ne simțim într-un fel anume, să avem o zi bună, apropo de social media. Pentru că vedem toate filtrele astea, toate sunt într-o zonă pozitivă, forțat pozitivă. Bine, uneori mi se pare că sunt atât de exagerate anumite postări sau anumite unghiuri în care te uiți la ele, încât este evident că nu este e artificial. Este o toxicitate pozitivă. Dar cred că unii dintre noi le vedem așa, alții li se pare că ok, este o normalitate sau așa ar trebui să fie și ei și e o ștachetă imposibil de atins. Asta că așa ar trebui să fie, apropo și de adolescenți, așa trebuie să fiu și eu. Ca să fiu ok să primesc 1000 de like-uri, așa trebuie să fiu. Da. Dacă sunt sub standardul ăsta, da, uite, eu am văzut, am experimentat și pe propria mea piele, adică
când te uiți la copii, ajungi să fii uluit de faptul că anumiți copii se consideră, să dau un exemplu, un copil care este slab ajunge să-ți spună că se simte gras sau grasă și nu înțelegi de ce. Și când te uiți de fapt la ce fel de social media este expus, abia atunci îți dai seama, păi stai, standardul ăla e ceva de neatins. Cum poți să spui că un copil absolut normal aproape are impresia că este, știi, complet altfel față de realitate. Și da, e o proiecție, și aici mă refer la o chestie fizică, da? Că după aia proiecția asta se poate duce și către psihologic, adică cum cred că sunt eu, dacă am încredere în mine, dacă cred că pot să fac ceva, dacă cred că o să eșuez sau nu o să eșuez, și încrederea în sine. Și iar asta, mie mi se pare că ăsta este fundamentul pentru ce vei fi tu ca om. Dacă el e șubred sau nu e pus la punct în perioada asta de copilărie, adolescență, vom avea o generație sau generații întregi care, nu știu, mi-e teamă să mă gândesc cum se vor comporta sau cum vor fi în raport cu... Nu putem neapărat să generalizăm, pentru că uneori noi suntem destul de adaptativi. Noi ne adaptăm. Problema este cumva costul adaptării. Da? Fiecare, identitatea asta pe care nu o construiesc adolescenții, identitatea de sine, pentru că ei nu caută vocea lor, ei nu se caută pe sine cumva, ei urmăresc să copieze niște trenduri, cum se practică, cum se spune, inclusiv dans, inclusiv, ok, vrei să fii parte din ceva mai mare, înțeleg asta. Filtrul nu este încăsetat și asta este corect, nu știu cine sunt, de asta am nevoie, de haine de brand, să scrie cât mai mare, să fie lucioase, să mă machez într-un fel anume, mă caut pe mine. Dar dacă doar copiez, eu nu găsesc cumva nodul acela în care trendul și eu și între cele două cumva să fie puncte de intersecție. Intersecția aceea pe care am învățat-o noi la geometrie, elementele acelea comune. Pentru că, în mod normal, eu trebuie să găsesc un sens personal. Ori dacă doar copiez, eu nu știu cine sunt. Se produce acolo o deconectare de la sinele real, care cumva rămâne acolo blocat. Noi nu putem să spunem că gata, e un dezastru. El va găsi la un moment dat, o cale de a se va căuta pe sine și la 30 de ani, și la 40 de ani, și la 50 de ani. Se va căuta. Că ai spus că omul se adaptează. Da? Până la urmă s-ar putea să fim într-o situație în care, pe măsură ce generațiile înaintează, noi facem ceea ce trebuia să facem la 16 ani, la 40, nu știu dacă exagerez, dar regăsirea aia, sau mă rog, formarea ta ca adult, nu o să o mai faci la intervalul ăla, 16-20, o să o faci la 35-40 poate. Ca psihoterapeut pot să spun că este ok. Niciodată nu este târziu. Bine, să nu o facem la 70, că atunci ți-ai trăit viața. Niciodată nu e târziu. Se lungește copilăria? Poate glumim acum, dar dacă tu începi să-ți formezi principiile ca adult atât de târziu, adică eu exagerez acum de dragul discuției, o duc așa într-o zonă îndepărtată, păi poate peste 5 generații, 5 generații cine știe ce o să fie, la 60 de ani, ok, poate speranța de viață crește, hopefully, dar asta înseamnă că vom avea o copilărie semnificativ mai lungă, da? O viață, repet, în speranța că vom avea și o viață mai lungă ca să ai loc după aia, să nu te trezești că devii adult și ești deja... Eu spun că copilăria oricum se prelungește. Și se prelungește. Copilăria se prelungește mai ales în familiile în care au existat carențe sau au existat traume. E pur și simplu vorba despre sistemul nostru nervos. Noi refacem acele recăderi în copilărie dacă acolo sunt niște noduri care n-au fost explorate până la capăt. Dar asta nu înseamnă că noi suntem niște copii. Nu. Nu putem să spunem că gata, noi am rămas, s-a oprit
creșterea noastră sau evoluția noastră. Nu, deci tocmai de asta creierul nostru este genial. Noi retrăim, practic, putem să retrăim momente din copilărie, putem să retrăim momente traumatice din adolescență, din preadolescență, din tinerețe. Noi nu putem, practic, să creăm niște timpi psihologice ăștia. Aici este doar copilărie, pentru că de multe ori ne uităm, femeile și bărbații își mai cumpără jucării, doar că au alt preț. Jucării, da. Exact. Dar tot sunt jucării și părerea mea este că noi nu trebuie să renunțăm la zona aceea spontană sau de bucurie din copilărie, cu toate că creierul nostru are o capacitate mai mică de a se bucura cu cât ne maturizăm mai mult. Pentru că la început e naivitatea aceea copilului care se duce spre emoții destul de puternice. Este un absolut, să zic așa, în adolescență, când totul este dramatic, este alb-negru, e foarte mult contrast pentru acolo. Că e prima oară pentru foarte multe lucruri pe care le experimentează. Da, și pentru că se pune și o foarte mare presiune, ei sunt deja mari, sunt aproape într-un corp de adult, dar sunt încă cu mintea copilăriei. Da. Ei încă multe lucruri au nevoie să le înțeleagă și imită foarte bine comportamente, stiluri de gândire. De aceea, apropo, de alea 3 ore, 5 ore pe care un adolescent le petrece în fața ecranului, e important să văd calitatea sau ce este acolo ca și adult. Asta pot să fac și pot să vin foarte franc. Uite, îmi fac griji. Ce se întâmplă? Pot să mă uit și eu? Promit că nu o să, el trebuie să te lase în lumea aceea. Dar asta înseamnă și o promisiune că nu vei invalida nevoile lui. Cum îi spun, e o prostie. Da. Nu vei spune asta, ci îți vei lua acea, să zic, acel rol de martor la ce se întâmplă, rămânând foarte aproape de copilul tău ca să poți să-l ajuți. Și în speranța fără că autoritate, va veni el să-ți ceară ajutorul sau că poate să-și dea seama. Se simte dacă se simte în siguranță cu tine, el va veni să-ți ceară ajutorul. Dacă nu, el va merge în altă parte și va fi un cost acolo. Pentru că nu știm acea altă parte ce înseamnă. Întotdeauna este un cost. Tot vorbeam că altă parte începe să devină algoritmul AI până la urmă cu care poți să ai genul ăsta de comunicări frecvente, non-stop, pozitive pentru tine, dar pozitive pentru tine nu înseamnă bine, înseamnă doar că îți validează ai dreptate, tot timpul ai dreptate. Și cumva, clinica aș spune, nu există neapărat cercetări, dar clinica aș spune că este posibil să nu se adapteze atât de mult în relații reale. Acel adolescent care are un chatbot prieten cu care discută. Pentru că nu va exista acea spontaneitate a relației în care, într-un moment de frustrare sau într-un moment în care celălalt prieten are niște nevoi și vine și le comunică și se rupe relația, nu va exista posibilitatea ce trebuie să fac ca să o refac relația. Pentru că n-ai avut-o. Ție tot timpul companionul ți-a spus că ai dreptate, e ca tine. Da. Și este o accentuare a singurătății, pentru că de fapt realmente nu mă vede nimeni, nu contez pentru nimeni, nu există acea oglindă care să mă susțină. Da? Microsoft și Carnegie Mellon University au găsit o corelație între încrederea în AI tot mai mare și o manifestare autoraportată mai redusă a gândirii critice. Cu alte cuvinte, oamenii au spus direct că li se pare că gândesc mai puțin atunci cu cât folosesc mai mult inteligența artificială. Și atunci ne uităm un pic la zona asta. Folosește AI, devii mai productiv, devii mai smart, pentru că ai un asistent, dar în același timp tu ca individ devii mai smart, tu împreună cu asistentul tău, tu împreună, în această simbioză. Da. Dar în același timp, tu ca individ
gândește mai puțin. Sau ăsta e riscul, să gândim mai puțin. Dacă noi externalizăm scrisul, memoria, analiza, luarea de decizii, Da. riscul este ca capacitățile astea cognitive să se atrofieze? E o întrebare. Vorbim acum de adulți, deci vorbim de niște oameni care sunt în business, care sunt în joburi. Nu mai vorbim de adolescenți. Iar treaba asta este reclamată de acești oameni, adulți. Căutam acum pentru că am venit și eu cu un studiu foarte interesant pe zona asta. S-au măsurat, practic s-au împărțit subiecții pe 3 categorii și li s-a dat task-ul foarte simplu să scrie un eseu. Unul fiind ajutat de Google, unul fiind ajutat de un chatbot și unul pe cont propriu. Pe persoană fizică. Exact. Și într-adevăr, ce s-a observat este că angajamentul în a reține, în a formula, era foarte slab acolo unde s-a folosit chatbot-ul, era mediu acolo unde m-am folosit de anumite informații și le-am pus singur, le-am organizat singur într-un eseu și era foarte... s-a măsurat practic implicarea la nivel de creier prin EEG-uri, da? Și s-a observat cât de intens se creau conexiuni, se căuta informație, memorie, era implicat tot creierul în crearea respectivului eseu. Acum, noi mai avem un precedent. Precedentul este Google. Când a venit Google, s-a zis cu memoria noastră. A fost un pic, nu? Exact. Găsești totul pe Google. Da, găsești tot, nu mai aveam nevoie de enciclopedie, da. Și aici la fel este. Este un alt efect Google. Dar noi am trecut deja odată prin asta. Mă întreb dacă e la fel dacă e la fel. Nu putem să spunem ce o să fie cu noi. Pentru că noi ne-am adaptat și la Google. Este adevărat că memoria noastră e mult mai slabă dacă nu o antrenăm. Dar, în schimb, energia se duce în altă parte. Da? Pentru că, da, noi ne spuneai că putem să facem mult mai repede un plan de lucru, să rezolvăm task-uri mult mai rapid, dar noi obosim la fel de repede. Apropo, nu e ca și cum gata, ne face AI-ul task-urile și noi nu avem nicio implicare și suntem ca niște paraziți care trăiesc acolo și doar consumă. Încă nu e așa. După Google nu s-a întâmplat. Eu de-aia întrebam dacă sunt comparabile. Că, într-adevăr, dacă te uiți la Google, ți-a facilitat, ți-a ușurat viața, într-adevăr nu te-a mai pus pe tine să calculezi, da? Informația era acolo, găseai un studiu, îl luai tu, nu mai gândeai tu neapărat niște lucruri. Da. AI face la fel, pe o scară mai mare, dar când spun că nu știu dacă sunt comparabile, este că Google și-a îmbunătățit o tehnologie de indexare, search, engine-ul ăla de optimizare, e o tehnologie, nu e statică, dar e o tehnologie per se. AI-ul e și el o tehnologie, dar tehnologia asta nu pare inginerească, ca să zic așa, pare mai degrabă că e o formă evolutivă de tehnologie. Adică se poate antrena, se învață, devine tot mai bună, își găsește singur niște tool-uri, se dezvoltă din ce în ce mai mult. Vedem ritmul schimbărilor. De la zi la zi, la săptămână, apar niște update-uri, niște noutăți, improvement-uri. Și de la an, salturile sunt destul de mari. Adică dacă acum noi riscăm să gândim mai puțin și simțim asta, cred, cu toții, da? Pentru că e mur în gură. Fă-mi un plan de marketing, fă-mi un plan de business, fă-mi un search aici, fă-mi analiză aici, dăm 3 decizii care... Toată lumea poate să apese pe taste, să scrie niște lucruri și să primească servit ceva. Informația aia e discutabilă cât de reliable este astăzi. Da. Dar mă întreb ce o să fie peste 20 de ani, că vorbeam despre faptul că ne reduce gândirea critică. Gândim tot mai puțin. Cum o să fie următoarele generații? Cum o să fim noi ca umanitate peste 20 de ani, presupunând că ritmul ăsta de dezvoltare în AI, care acum e nebunesc, ni se pare nou nebunesc, eu îl văd accelerând.
Da? Să vedem cât de nebunesc o să fie în 10 sau în 20 de ani. Cum o să fim noi atunci? Știu că e o predicție greu de făcut, nimeni nu are răspunsul în asta, dar nu pot să nu mă gândesc la cum va fi lumea în 20 de ani și cât de mult o să mai gândim noi sau o să folosim niște asistenți care să gândească în mare parte pentru noi. Sau o să avem o societate, acum o duc în SF-uri așa un pic, dar o societate în care să ai oameni conectați care sunt, primesc totul, da, au o viață ca în Matrix într-un fel, și oameni care au ales calea analogică. Da? Adică fără AI, să gândească ei, fără ecrane echivalente ecranelor de astăzi. Da. Și în prezent sunt și. Da. Mai devreme sau mai târziu, mie mi se pare că chiar dacă, să spunem, adolescenților noștri compunerea le face ChatGPT-ul sau Claude-ul, la BAC nu există Claude sau ChatGPT. Pentru că realitatea, tu poți să faci într-adevăr orice, doar că realitatea, ea este făcută în așa fel încât... Tania, de acord cu tine, dar ca să fiu avocatul diavolului acum, dacă toate generațiile următoare scad în capacitate, iau un exemplu negativ, scad în capacitate, BAC-ul, examenele, nu poți să le ții sus, le duci unde e nivelul tuturor, știi? Adică dacă scade nivelul în mod constant și folosirea inteligenței artificiale te duci în direcția aia în care nu mai poți să mai rezolvi problemele pe care le rezolvai acum 15 ani. Se schimbă standardul. Se schimbă standardul, adică cobor cu el. Da. Îl crești sau cobori. Și nu mai țin minte unde văzusem afirmația asta că nu mai știu care generație, dar suntem cred prima generație în care standardul nu crește, mi se pare că scade un pic. Și nu e întâmplător că social media și în special AI-ul te-a dus, te-a împins acolo încet încet, adică e cam mură în gură, conveniența. Noi iubim conveniența. Iubim să avem totul la botul calului, cum se spune, iubim să fie ușor, iubim să primim lucrurile servite, să nu muncim de-a gata, să avem satisfacția directă, e instant gratification-ul acela de care se vorbea acum mulți ani. Uite, acum instant gratification-ul ăsta îl avem toți, nu l-au doar generațiile mai tinere, îl avem toți. Că apeși un buton și ți se servește ce ai nevoie. Da, iar creierul nostru are nevoie de îmi place Lev Vygotsky, a spus despre zona dezvoltării proxime. Creierul nostru se dezvoltă pe un pic de frustrare că nu știu și trebuie să depun un efort, dar acel efort să nu fie prea mare încât să mă blocheze. De asta e proximă. Noi așa învățăm cel mai bine, așa reținem cel mai bine. Cu alte cuvinte, noi avem nevoie să încercăm, să mai încercăm, să nu ne iasă din prima. E foarte important să nu ne iasă din prima. Să fie acele încercări din care noi, niște încercări suficient de tolerabile încât să nu ne blocheze cu totul, și să ne dea acea speranță încă o dată și încă o dată până când reușesc, apropo de compunerile acelea. Cu niște provocări care sunt aspiraționale, adică dacă le atingi, dacă le faci, o să fii mândru de tine, că am făcut ceva greu, dar în același timp sunt ancorate în realitate, adică au și doza de realitate că ai o șansă reală să le faci și dacă le faci, ai sentimentul că ai reușit pe bune ceva greu. Da? N-a fost, dacă e imposibil, te demoralizează. Dacă e prea mult. Eșec. Da? Dacă e prea ușor, e instantaneu, nu contează. Da? Și apropo de compunerea aceea și de adolescenții noștri și de noi în general, dacă totul este prea ușor, într-adevăr, noi ne frustrăm mult mai repede. Mult mai repede. Dar avem nevoie de fiecare dată să găsim, și asta este foarte variabil de la o persoană la alta, cât pot să tolerez frustrarea ca să nu mă blocheze. Da, astfel încât să pot să învăț, dacă am nevoie să memorez, eu va trebui să memorez. Totuși, și să spunem, în orice profesie, am nevoie de niște lucruri să le știu. Poate să genereze orice, oricât, nu, sunt niște lucruri fundamentale pe care trebuie să le cunosc. Poate nu chiar așa
Mie mi se pare că și universitățile acum restructurează curicula. Într-adevăr o restructurează. Nu știm dacă... Nu știu câte meserii vor să mai fie... Categoric, totul se schimbă, e adevărat. Da. Dar este vorba și de reziliența noastră și de capacitatea noastră de a găsi un sens în toată această mare schimbare și redefinirea tuturor rolurilor. Pentru că, de fapt, redefinirea ea vine cu ceva ca să pună accent există sau nu există. Dacă nu există conectarea adultului la copil și telefonul este folosit ca și instrument de reglare emoțională, e clar că, ok, copilul acela va avea niște dificultăți. Este vorba aceea a părinților, mie e greu cu el, dar măcar lui să-i fie ușor în viață, adică îi tolerez cumva, găsesc un spațiu în care să-i explic, el nu va înțelege emoțional, el nu va înțelege, el va avea nevoie strict, am vrut să zic, nu va înțelege rațional, el are nevoie de reglaj emoțional. Dar mult mai târziu, făcându-și acest reglaj interior, îi va fi mai ușor în viață. Și cumva eu ca și părinte sunt responsabil de chestia asta. Asta cred că nu e o veste foarte grozavă pentru copii. Nu, pentru copii special. Că este foarte grozav. Pare că nu e ușor. Adică ca să-ți faci un profil de adult cu tot ce trebuie ție, calea e întotdeauna aia grea. Adică trebuie să fii făurit prin foc și par, nu știu, călit în bătălii, călit în niște frustrări, călit în niște conflicte din care să ieși, uneori mai pierzi, uneori mai câștigi. Deci cumva, dacă acea cale e ușoară, nu e bine, pentru că ușor înseamnă că nu înveți. Dar e ca în viață, de fapt, ca și ca în business, că eu mă raportez la chestia asta. Mai veneau, țin minte o discuție, fac acum o paranteză, acum mulți ani, când venise cineva la un interviu, un candidat, și era întrebarea asta, zi niște probleme niște provocări cu care te-ai confruntat. Și era un candidat care spunea, n-am avut nicio provocare, a mers totul brici, a mers totul a mers excelent, totul din prima, Și atunci te uiți și spui, tu de fapt n-ai experiență, nu știu cum s-a întâmplat, norocul, piața, ai crescut, a fost bine, dar ai experiența ta. Eu pot să călit în bătălii. Candidatul ăla era foarte anxios, pot să spun asta. Și nu știa ce să spună. Pentru că de multe ori eu lucrez cu acești candidați și pot să-ți spun versiunea cealaltă. Și a vrut să se zugrăvească mai... Da, nu știu unde se ducă, pentru că nu se simt în siguranță și așa este și sănătos. Da. Unui străin nu vin și îi spun toate traumele mele. Și de multe ori, când vorbesc cu clienții mei, de multe ori în zona asta de recrutare, le spun, este un străin. Tu nu ai de ce să-i spui de ce te-ai certat cu fostul angajator, nu ai de ce să-i spui că te-a apăsat pe niște lucruri foarte grele. Nu intra în niște zone de traumă cu niște oameni pe care îi cunoști o singură dată, poate, pe recruiter sau pe acel lead cu care susții, să zicem, al treilea interviu. Sau întrebarea asta cu ce o să fii peste 5 ani. Tot e cumva, în spate este stilul ăsta american, aș spune, dar nu este neapărat să te vinzi uman. într-un fel. Da, pentru că există o greutate și o anxietate enormă în procesul ăsta de recrutare. Suntem vulnerabili pentru că ne dorim, până la urmă, jobul ne asigură o viață decentă sau nu, depinde. Și nu știm cum să fim to fit the box ca să-l iau acel job, dar în același timp să îmi păstrez și eu cumva identitatea, cine sunt, cum sunt. Eu cumva trebuie să mă greu de reconciliat cele două, dacă stai să te ceva gândești. Foarte drăguț. Da, aici este zona aceea de... Google a dezvoltat conceptul ăsta de Google Aristotele de siguranță emoțională la locul de muncă. Foarte interesant, în care, un angajat care se va simți în siguranță va veni să raporteze greșeli, va fi mai autentic și echipa va fi mult mai coezivă și va lucra mult mai coerent. Va exista zona aceea de coerență în echipă, care e foarte importantă. De fapt, ăsta este
cel care garantează eficiența la locul de muncă. Da. Și nu știu cât de mult mai e asta zilele astea, pentru că piața de joburi este dominată de știri care spun, în primul rând, că economiile nu se simt bine, dar în al doilea rând productivitatea trebuie să se ducă foarte mult în sus, utilizarea AI-ului este împinsă, este împinsă, este dorită și automat ajungi să spui pot să fac ce făceam cu 10 angajați, fac astăzi cu 5 care folosesc AI. Pe de altă parte, mai sunt și cazuri, și nu puține, în care, folosind inteligența artificială, ai mai degrabă de reparat după aia, pentru că evident că nu e perfectă și îți dă niște gherle, între ghilimele, ai de reparat și folosești tot omul ca să repari și te costă mai mult. De multe ori mai mult. Încă suntem într-o perioadă în care se cern lucrurile. Nu e clar. Nu e clar cât de multă productivitate aduce. Ai companii mari, ai un segment al business-ului care spune că aduce, că face, că drege și ăla e viitorul. Ai alt segment care îți spune le-am încercat, aici nu funcționează foarte bine. Am mai încercat și alt, aici pierd mai mulți bani decât câștig. Deci suntem într-o zonă din asta de transformare, tranziție, nici nu știu să zic, din păcate sau din fericire, nu e o tehnologie fixă. Adică ce e astăzi AI va fi diferit de ce va fi peste un an AI. Și peste un an, poate că toate problemele de care noi vorbim astăzi vor fi rezolvate sub o formă sau alta. Nu știu dacă o rezolvă și pe asta cu joburile, nu știu dacă o rezolvă și pe asta cu oamenii care se aruncă în brațele tehnologiei, pentru că te ajută, îți dă senzația că e bine, îți dă starea de bine. Asta nu știu cum o să o rezolve. Adică, de exemplu, oamenii cred că au nevoie de mult ajutor. Da? Și familiile și adulții au nevoie de ajutor, au nevoie de niște ghidaj. Guvernele, nu știu în ce măsură sunt capabile să legifereze sau să reglementeze. În momentul de față, cred că e aproape imposibil să reglementezi bine AI. Adică așteptăm reglementările acestea, dar nu știm cum și ce o să se întâmple. Mi se pare că acum e chiar haos. Este haos și de multe ori, într-adevăr, companiile iau ca gata, asta este soluția, am găsit, este mai ieftin, putem să aplicăm, reducem, doar că noi nu știm ce se întâmplă acolo de fapt. Și aici, de multe ori, se bate cap în cap și cu operațiunile cu cultura organizațională și ce vrem noi. Pentru că de multe ori noi vrem să spunem DNA-ul acela și cultura organizației și valorile companiei și cât de importanți sunt oamenii. Dar de fapt lucrurile când mergem în operațiune arată altfel și apropo și de singurătatea angajaților și de AI-ul care îi ajută pe de o parte, într-adevăr. Să facă față, poate chiar acestor probleme care vin dinspre AI. Mult mai rapid rezolvă un task, dar există un workload în continuare. Noi avem niște timpi în care creierul nostru operează, iar timpii ăia sunt de multe ori paraleli cu KPI-urile companiei și cu deadline-urile. Da? Și asta duce implicit la burnout și aceeași, vrem eficiență, supraeficiență, supraadaptabilitate, așa este. Dar asta ne costă în traininguri și în recrutare nouă. Și ne costă în medical mult. Se vorbea acum mulți ani nu atât de mulți ani, work-life balance. Nu-mi dau seama acum cum se mai așează conceptul ăsta de work-life balance? pentru că era la un moment dat un curent din asta. Era modă și acum este well-being-ul la locul de muncă. E well-being-ul, poate că well-being-ul a devenit mai folosit, dar work-life balance-ul astăzi e un semn de întrebare, adică probabil e definit de fiecare în parte. Cred că are un studiu foarte interesant, doar un minut, în care vorbește despre The Infinite Workday. Apropo de AI-ul care ajută. Nu pare că sună bine asta, Infinite Workday. Nu știu, nu știu dacă e ceva ce vrem. Când. Da, destul de recent, cred că în 2025 a documentat în Work Trend Index un fenomen extrem de periculos numit The Infinite Workday. Pentru că AI-ul le rezolvă foarte rapid tot
parcă se cere, angajatul vede că depune mai puțin efort și sunt niște timpi, care sunt niște timpi, timp de conectare la locul de muncă, atâta timp cât angajatul rămâne acolo, dar el nu se mai simte atât de eficient. Și atunci e dinamica aceasta de 8 ore sau și de stau la muncă, după care merg în viața mea personală și mă deconectez, nu se mai întâmplă. Pentru că eu rămân cumva agățat. În viteza aia. Da, în viteza aceea, tot planul eu l-am primit foarte rapid, dar creierul meu are alți timpi de înțelegere a acelui plan. Pentru că trebuie să treacă și mie mi se pare că o companie care se respectă neapărat va revizui cu un ochi uman ceea ce a propus AI-ul respectiv. Aici mă refer la plan de marketing sau planuri creative sau nu neapărat la zona aceasta de scriere de cod. Mulți fac așa. Mulți fac așa și inclusiv la cod. E același și lucru. Mi se pare că asta înseamnă tranziția și înseamnă cumva o responsabilizare. Da, asta trebuie să facem deocamdată. Doar că el a venit cu foarte multe idei, generative ideas, ori creierul meu nu le poate procesa pe toate. Oare n-am rămas, tehnologia a luat-o foarte mult în față, dar biologia nu poate să țină pasul. Alta. Tehnologia, adică un AI îți învață reinforcement learning-ul ăsta se întâmplă în timp extrem de scurți. Biologia a avut nevoie de milioane de ani ca noi să fim și să operăm în modul în care operăm astăzi. Noi încercăm să ne adaptăm, dar eu știu cât de bine ținem noi pasul. De-aia pe mine mă fascinează întrebarea asta, cum va arăta lumea. Nu trebuie să ținem pasul. Mie mi se pare că noi nu trebuie să ținem pasul. Pentru că noi nu suntem roboți, noi suntem oameni. Biologia operează cu totul alte principii. Și este foarte important să nu cerem de la angajați să fie roboți. Pentru că atunci cumva să fie roboți înseamnă că în 8 ore tu trebuie să faci task-ul ăsta. Da, știu că ai nevoie de un income, ai nevoie, bineînțeles, se dorește de asta să crea compania până la urmă. Da, auzi, Rania, fac o glumă în care nu e neapărat glumă. Tu spui, companiile nu mai trebuie să ceară de la oameni să fie roboți. Cred că o să ai dreptate, pentru că o să fie roboții care o să intre, roboții umanoizi sau roboții autonomi, care vor face lucrurile pe care astăzi oamenii le fac, fie că vorbim de muncă fizică, fie că vorbim de munca de birou. Văzusem într-un pitch de acum ceva timp al unei companii de roboți autonomi celebre de altfel că forecastau ca în 2035 20% din leadership-ul uman de astăzi să fie artificial. Din leadership-ul Da? Ceea ce te duce cu gândul la, bineînțeles, la manageri care sunt AI. Manageri că sunt AI software sau că sunt AI sub formă fizică, physical AI. E un pic, îți stă un pic mintea în loc când te gândești că s-ar putea să raportezi unei entități care e artificială și ia decizii pentru mine și ne îndreptăm acolo. Adică sunt forecast-uri, bineînțeles, dar nu science fiction. Da, mie mi se pare foarte important aici lead-ul să fie uman, apropo. Cred că toți simțim asta. Cred că toți simțim că la baza lanțului poate să fie, dar undeva în vârful piramidei trebuie să fie un ochi și un creier uman care să poată să spună asta e bine, asta nu e bine, pentru că ajungi la etică. Exact. Un alt subiect foarte dezbătut, pentru că etica în AI este cu ce îl hrănești. Da? Pentru că modelul se trăinuiește. Tu îl trăinuiești pe date, toate datele pământului. Da? Dar alea sunt date. Etica e acolo. Dacă o ai sau dacă nu o ai, așa îți va ieși și modelul. Și acum vine întrebarea de baraj. Păi cât de etici suntem noi? Da? Că noi vrem de la un AI să fie corect, să fie etic, să fie cinstit, să nu mintă, dar el e trăinuit pe noi. Că toate datele lui sunt date produse de oameni. Da. Mai sunt și date sintetice, dar nu vorbim despre alea. Date produse de oameni. Ce am scris, ce am povestit, ce am făcut, ce am filmat, Iar noi nu suntem etici întotdeauna, nu suntem cinstiți întotdeauna, nu avem toate acele trăsături ideale pe care ne le-am dorit de la el. Și atunci, cum să fie un algoritm, o inteligență artificială așa? El e ca noi, este oglinda noastră. Și asta e un pericol în sine. Da, este. Și sunt, de fapt, pericole cred că sunt mai multe, dar într-adevăr e destul de abstract cumva și apropo de etica
leadership-ului sau lead-ului. Noi putem să vedem valorile, putem să... E mai mi se pare că este mai aproape de a fi creionată decât etica, cât de etic este un AI. Acolo poate să se bată cap în cap informațiile. Pentru că nu e o singură persoană. Da, exact. E un amalgam de date pe care tu nu le controlezi. Nici măcar nu știi cum se întâmplă în toate deep layer-urile alea unde se întâmplă machine learning-ul. Da, e un subiect interesant. Acum, legat de... Vorbeam despre angajați ceva mai devreme și despre faptul că ei suferă de acest burnout, sunt viteză din ce în ce mai mare, tocmai pentru că tehnologia e din ce în ce mai prezentă și cumva ți impune viteza aia. Dar mi se pare aici foarte important să nu cerem de la noi să fim în pas cu tehnologia. Noi poate nu cerem, dar s-ar putea să ceară organizațiile. S-ar putea să fie presiunea aia de capitalism până la urmă, pentru că organizațiile sunt mașini de făcut profit. La bază, dacă o simplifici și o dezbraci, ăla e, pentru că n-ai profit, nu reușești să-ți mai plătești, să susții costurile. Deci, automat, e o mașinărie care, vrei, nu vrei, merge înainte, în felul ăsta. Și era bineînțeles, un alt studiu american care spunea așa că 22% dintre adulți, tinerii adulți, folosesc AI pentru sănătate, pentru problemele de sănătate mentală. Deci pentru atunci când sunt în suferință, atunci când au nevoie de sfaturi. 93% dintre ei considerau sfaturile foarte utile. Da. Și într-adevăr, există studii care arată în anxietate, ajută un chatbot, ajută inteligența artificială. Cum ajută? Pentru că de multe ori în anxietate am nevoie de niște exerciții punctuale, este un guideline, să zic, foarte, foarte precis. E un alt studiu, în schimb, în ceea ce privește un studiu pe femeile din Ucraina, din 2025, apropo, zonă de război, risc traumatic, toate lucrurile astea, care au arătat că psihoterapia tradițională a fost mult mai eficientă, 50% dintre respondenți au resimțit o ameliorare a tuturor simptomelor, față de 35% dintre respondenți care au vorbit cu un chatbot. Și s-a mai observat, și aici chiar există niște studii longitudinale pe un interval de timp, cumva o discuție cu un chatbot sau pe partea aceasta psihoterapeutică, ea este eficientă, dar cumva în timp, după 3-6 luni, creierul se repliază pe vechile obiceiuri. Și iarăși, practic, nu se elimină rădăcina problemei, să spun, pe când în terapia tradițională noi avem relația terapeutică reală ca fiind baza terapiei. Dar de ce se întâmplă asta? Că practic ajungem la acele fricțiuni de care vorbeai, conversația cu un om care nu e o conversație ideală, este o conversație în care auzi și ceva ce nu-ți place, ți se pun întrebări care nu-ți plac, iar chatbot-ul, hai să fim onești, era și o reclamă la Claude, în care făceau mișto de cei de la ChatGPT. Pentru că el la finalul a orice îți spune ce idee grozavă. Excelent, ești genial astăzi, fantastic. Nu contează că ai sau n-ai, ai spus o prostie sau n-ai spus o prostie, el îți spune că ești deștept. Da. Și aia cred că e... Se poate regla asta până la urmă, cred că se poate regla. Se poate regla, dar iarăși mergem la zona aceea de fricțiune, de reziliență umană. Este foarte diferit când reconstruiești cu un terapeut și n-ai ce reconstrui cu un chatbot, de fapt. Așa e, da, e foarte greu. AI-ul are nu știu dacă e o problemă fundamentală de construcție, dar el este o mașină extraordinară de predicție. Dacă stai să te gândești, el e capabil să facă predicția pe următorul cuvânt. Da? În baza a ceea ce îi dai și faci o predicție fenomenală, dacă poate să-ți dea răspunsuri ca și cum ar fi... Da? Numai că el este foarte, foarte bun la a prezice și automat asta înseamnă că este foarte, foarte bun la a-ți spune lucrurile pe care, guess what, vrei să le auzi. De asta, practic, el se duce foarte, foarte mult pe a-ți lăuda afirmațiile, pe a-ți valida lucrurile astea, pe a te face să te simți bine.
Și aici e capcana în care cade singur. Dar cred că problema asta de construcție, repet, ea vine din trainingul lui și din modul în care e un model care asta face predicții. Da. S-ar putea să se poată schimba și atunci probabil că ar fi mult mai realistă interacțiunea, dar totuși rămâne de văzut, bineînțeles, dacă interacțiunea umană, eu cred că va rămâne interacțiunea asta umană cu frecușuri, un pic mai abrazivă, da? Va fi mai sănătoasă și mai bine tolerată pe termen lung de către o persoană decât interacțiunea pură cu un robot. Acum, pe intervalul de timp pe care îl putem noi estima, adică în viitorul oarecum apropiat, că peste foarte, foarte mulți ani s-ar putea ca inteligența artificială să poată să simuleze și să fie realmente o inteligență extrem de comparabilă cu cea a unui om 100%. Că nu degeaba se vorbește despre superinteligența sau inteligența generală artificială, care, da, ajunge la nivelul ăla în care depășește capabilitatea umană. Uite, știi cum văd eu lucrurile acestea? E ca și cum avem zona aceea de agricultură care este curată, da, și avem tonele de mâncare care se fac în laborator și cu gust de ce vrei tu, care îți dau într-adevăr la nivel de simțuri exact sentimentul că cartoful e cartof, dar nu e cartof sau... Da. Ok, asta a făcut, industrializarea aceasta a venit cu o rescriere a regulilor în alimentație. Cu toate acestea, există țări care au reglementat foarte clar cum ne hrănim, ce facem, ce folosim. Există țări în care este în floare industria alimentară și știm foarte bine asta. Da. Noi vedem urmările și riscurile, într-adevăr, în obezitate, în cancere, în tot, și vedem doi poli în care a mers două strategii diferite. La fel este și aici, pentru că da, e mai ușor cu AI-ul, da, ne validează, dar nu este uman și niciodată nu mă va ajuta să construiesc relații cu un om. Da. Ci îmi va adânci singurătatea. Da, și important și la nivel de companii și la nivel de fiecare familie, fiecare dintre noi să decidem, mai ales că nu știm. Da, folosim, dar să nu folosim doar în direcția aceasta, nu exagerat. Ce ar spune? Ar spune asta, pot să verific. Interesant punct de vedere, păstrându-mi spiritul critic, care este extraordinar. S-ar putea să ne întoarcem la partea asta mai analogică, odată ce acum noi suntem pe un val de creștere. E cea mai sexy tehnologie, e captivantă, fascinantă, știrile sunt pline de ea. Dar după o vreme, cred, în care oamenii vor fi experimentați destul de mult cu ea, vor vedea că trebuie să vezi și efectele negative, știi? Până nu le vezi, până nu le simți, până nu toată lumea vorbește despre ele, nu-ți vine să lași din mână. Și atunci cred că va veni un moment când oamenii fie se satură, fie nu mai suportă, fie înțeleg problema, o parte cel puțin trebuie să revină. Și cum spui tu, s-ar putea să fie o alegere personală. Da? Poate și țările vor face alegeri, că eu, de exemplu, văd Europa așa mai ușor, mai socialistă cum e ea, mai birocratică, punând niște pârghii, punând mai multă legislație acolo, versus poate alte țări cum sunt Statele Unite, care s-ar putea să lase. Și nu știu care din strategii poate să dea roade pe termen foarte lung. Nu-mi dau seama. Și depinde ce înseamnă roadele alea, știi? Depinde ce urmărești. Urmărești GDP, creștere economică, capitalism dus la... Sau urmărești o viață normală, sănătoasă, sustenabilă. Nu știu. E foarte interesant cum se va adapta lumea în general la treaba asta. Știi, eu fiind aproape de zona aceasta de neuroștiințe și mi-a plăcut să văd în King's College, uneori profesorii fac așa ușor mișto de AI de AI și fiind foarte multe informații, foarte greu de procesat, de înțeles, de foarte multe detalii, ei chiar recomandă
să folosești informațiile ca să înveți mai bine, ca să îți organizezi. E un volum extraordinar de mare de cercetări într-un timp scurt pe care tu trebuie să le revizuiești. Îți pun la dispoziție cum să citești, ce te interesează, că te învață toate lucrurile astea și te încurajează să folosești AI-ul și chiar la un moment dat acolo subliniezi pentru ce ai folosit AI-ul și inclusiv să-ți corecteze greșelile gramaticale, să îți așeze ideile tale într-o ordine mult mai logică, dar ideile trebuie să fie ale tale. Și e foarte interesant că încurajează spiritul ăsta critic și de multe ori râd pentru că nu găsești informațiile în Claude sau în AI, informațiile care sunt acolo, pe care ți le furnizează intern. Nu le găsești. Nu le găsești în forma aceea. Nici nu le dau ca să fie, nu sunt publice probabil. Și ei, că tu poți să încerci, dar nu știe. Dar dacă îți faci temele, dacă vreun student își face temele și încarcă PDF-urile... Cu siguranță că poate să le încarce, doar că felul în care este construit și felul în care îți dau aceste task-uri până la urmă, nu ai cum să le scoți din AI. Pur și simplu, nu te întreabă, apropo de învățământul de la noi, în ce an, ce s-a întâmplat. Spune-mi ce nu e bine acolo. Ca să poți să spui ce nu e bine, trebuie să știi foarte bine despre ce este vorba și care sunt alte opțiuni, care ar putea fi alte opțiuni. Asta e învățarea, de fapt. Este mult mai complexă. Și mi se pare că este wow ce se întâmplă, tehnologia, dar și noi ne adaptăm la tehnologie. Asta mi-a plăcut, să știi. Chestia asta mi-a plăcut, că ai dat o umbră de speranță. Mie îmi place ce se întâmplă din perspectivă de tehnologie, dar într-adevăr sunt niște riscuri care mă îngrijorează. Noi ne săturăm să fim validați, să știi. Și ai spus că adaptarea asta se întâmplă, adică poate că ne maturizăm mai târziu, poate că generațiile vor fi ușor diferite, dar în esență vom fi ok. Mie mi se pare că ăsta este mesajul pe care eu, de exemplu, îl așteptam așa, să înțeleg cumva că indiferent de cât de puternică și transformativă și evolutivă e tehnologia asta de inteligență artificială, noi vom reuși să fim ok. Ăsta e un mesaj foarte pozitiv. Eu sper. Nu știm, că niciunul dintre noi nu cred că poate să pună cugetul în mâna și să spună asta va fi viitorul. Să facem asta. Dar e o speranță care ne ajută să mergem mai departe. Uite, pe final, mă gândesc că ar fi util să spui 3 sfaturi, așa ca succinte, 3 sfaturi scurte pentru adulți și pentru adolescenți. Nu știu, sfaturi despre cum să facem față în lumea asta. Dacă suntem adulți, vorbim despre presiunea de job, vorbim despre singurătatea de care vorbeam și mai devreme, vorbim despre sentimentele care ne macină. Dacă suntem adolescenți, cum să ne dozăm sau ce să evităm sau ce, de fapt mai degrabă pentru părinți cred că s-ar putea să fie sfatul decât pentru adolescenți, dar... Știi, o să mă reduc la unul singur. De fapt, noi ne transformăm și ne schimbăm foarte mult în bine, având un anturaj bun și în relații bune, în relații semnificative bune. Copiii cresc sănătoși în relații, nu cu telefonul. Noi reușim să construim un sens, construind și noi la rândul nostru relații bune, suficient de bune, aș spune. Nu să perfecte, nu le ducem în zona de perfecțiune. Nu perfecte, nu trebuie să fie perfecte, nu trebuie să ne valideze, nu trebuie să fie totul foarte important foarte asta. bine. Foarte important. Pentru că noi avem așteptările acestea. Nu știu de unde le avem. Știu, Winnicott spunea, mama trebuie să fie suficient de bună. Ce înseamnă suficient de bună? Ea nu trebuie nici să vină să-l hrănească mai devreme, să anticipeze înainte ca copilul să înceapă să plângă, dar nici să întârzie prea mult cu laptele. Să-l mențină în zona aceea în care este burtica un pic goală, că el să plângă, să simtă că cum este să fii flămând,
dar să vină într-un timp optim ca să nu-l frustreze prea tare, că după aia mult mai greu se liniștește. Și asta e o analogie foarte bună cu orice întâlnim noi în viață. În relațiile noastre, pentru că singurătatea este despre relații, adolescenții au nevoie de relații, au foarte mult nevoie de relații, nu au nevoie de like-uri. Like-urile sunt superficiale. Da, să vedem cum îi scoatem cum îi scoatem cu ochii din telefoane. Rămânând lângă ei, spunând, am avut și eu o zi proastă. De multe ori părintele trebuie să vină să spună. El trebuie să construiască podurile acestea. Ce zi grea am avut. Da. Ca și adult tot avem zile grele. Nu încercăm cumva de fiecare dată să camuflăm totul și să fie totul. Nu trebuie să fie perfect. E viața reală, nu? Cu bune și cu rele. Exact, da. Mulțumesc frumos, Tania. Mai facem și data viitoare o discuție interesantă. Sunt sigur că mai strângem subiecte. Da, și eu sunt sigură. Mersi.